sunt sigur, nu există un timp în an copii nu îmi place înghețata. Și înghețata este nu asta complicat, este simplu. Ingredientele sunt simplu și gustos și pentru dumneavoastră este important. Dumneavoastră știi ce este în înghețata. O formă este în fiecare magazin. Alte ingrediente sunt iod după gust și asta este de vecin sau natural, bio. Pentru în zona dumneavoastră un miere. Acum sunt 350 de gram de iod. Pentru asta, bun, asta miere. Pentru mine un zahăr pentru ceai, pentru o lapte caldă și ceva dulce pentru familie extraordinar. Și în cocan așa. So. Amestec asta. Și asta este acum treaba de dulce, de aroma. So. Aproape, miere este un medicin. Te rog, pentru alergie de polă sau pentru alergie pe fiecare parte, miere de zonă este un foarte bun ajutor pentru sănătate. Da? Gustos? Este suficient. Și acum afine. So. Și asta fel aici, după gust și de culoare și de aroma. So. Și când dumneavoastră face asta cu fructele, este pentru copii mari, fără problem. Dar pentru copii mici, te rog, fără fructele. Se fructele sunt mai tare când sunt congelate, da? Ok. So. Acum o lingură. So. Am făcut înghețată cu iod și fructe de afine cu miere amestecat. Este foarte important pentru mine. Când am un desert, înghețată pentru copii, știi ce este acolo. Aici este fără chimic, fără nimic ce nu știu. Așa. Simplu făcut, repete, acum asta în congelator, 3-4 ore și după un desert pentru copii extraordinar. Da? Ok. Un înghețată este pentru fiecare copii, fiecare zi un cadou extraordinar. Este făcut cu fructele proaspete, cu miere, cu iod. Și acum este în congelator și după o zi. So. Și un sfat acum. Când sunt congelați, nu poate face asta mai repede, să se rupt. Deschis repede, apa foarte caldă, pune asta așa și după Este pentru mine sau pentru copii? Pentru mine egal. Puftă bună! Extraordinar. Și asta iod este un puțin amar și cu miere este dulce. Nu pentru copii, pentru mine sau pentru dumneavoastră. Puftă bună! Acum eu știu ce eu fac fiecare zi odată. Un înghețată cu iod, dulceața de afine, cu iod. Minunat, extraordinar. Pentru fiecare copil de 2 ani până la fel, 53 de ani.